Bună și bine ați venit în bucătăria lui Roxy Cinela. Astăzi facem o mâncare reinterpretată. Am pregătit bulion, carne tocată, cartofi tăiați așa, rondele, usturoi, pătrunjel, mărar, ceapă, căpiat, ardei iute și apă. Și să ne apucăm de treabă. Ordinea este următoarea. Cartofii îi punem un pic la prăjit. Noi vom prăji la gata să poată fi mâncați. Carnea amestecăm cu ingredientele de aici. Iar din sosul de roșii, apă și, bineînțeles, tot felul de condimente, fiecare ce își dorește, va fi finalul. Deci, la prăjit. Și acum facem așa, ustur, sare, piper, boia și fiecare pune ce mai dorește. Eu deocamdată pun doar atât. Amestecăm bine, pentru că mănâncă doar familia mea, bag mâna, fără mănușa, spre disperarea unora care vor comenta probabil. După ce am amestecat, încă sunt plină, vom face chifteluța. Punem pe tavă și tot așa până terminăm. Să lipesc mai bine, am văzut dacă le facem așa. Până terminăm toată carnea. Și acum, chifteluțele sunt gata, cartofii sunt gata, tigaia, oala, fiecare ce are, e gata. Eu am ales să pun în vasul tajin, pentru că mi-a fost mai la îndemână și mai comod. Putem pune în tavă normală, putem pune în vas de iena. Bine ar fi să aibă capac, să facem mai repede. Dacă nu are capac vasul în care punem, atunci nu nimic, punem hârtie de copt. Și acum, cartofi, mai punem unul. Iar cărniță, iar cartof. Și așa până terminăm. Cam așa am reușit eu să fac astăzi. Am terminat cărnița, mi-au mai rămas cartofi, dar știam că o să mai rămână.
Și acum trecem la pasul următor. Luăm asta deoparte. Luăm pasta de roșii și bulion ce putem, ce avem. Sare. Piper. Un pic cam mult, mă rog că ne place. Puțin tică boia, că am pus destul în carne. Asta e boia dulce. N-am pus boia afumată. S-ar mai pune și chimion, dar nu am în casă. Și apă. Amestecăm bine. Și înainte să turnăm roșiile, să facem așa frumos. Trebuie să punem întâi ardei iute. Am vrut inițial să-l las cu coada, dar acum am răzgândit. Și ardeiul capia pe care vi l-am arătat mai devreme. Și acum ardeiul, căpiatul. Unul cu cotorul, unul cu vârful. Hai mă, stai. Deci eu când s-a împărțit răbdarea și decoratul chestiilor, am lipsit cu totalitate. Asta merge mai așa. Să zicem. Așa. Am terminat și cu decoratul, a ieșit o mare chestie. Și acum sosulică de roșulică. Voi încerca să pun doar pe margine, că mă apucă dimineața. Ia să facem altfel. Numai pe margine n-am pus. Bine că voi încerca. Nu-i nimic, uite, facem așa. Și se duce pe margine. Și acum, cu capac, cu ea la cuptor, cam 35 de minute, la 180 de grade o voi pune eu. Deci capac, 180 de grade, căldură sus-jos, aproape, eu știu, 40 de minute să zic. Mă uit la ea și vă spun cât am lăsat-o. Asta nu se umple cu apă. Se lasă să fie cumva până la aproape de sus, de marginea de sus. Pentru că nu-mi plăcea cum se vedea, înainte să o bag la cuptor, ce am făcut? Eu am luat din ardei și am pus așa. Deci, cum spuneam, capac și la cuptor. Mă doare la bașcheți. Stau la răcoare și aștept să fie masa gata. Și sunt fericit. Au trecut 35 de minute la cuptor cu capac și încă vreo 10 fără capac, la 190 de grade. Și hai să vedem ce a ieșit. Jumate pe masă, evident. Așa arată. Punem și un pic de verde pe deasupra. Noi am preferat mărar. Merge foarte bine și pătrunjel.
așa este masa noastră de astăzi. Musaca reinterpretată sau musaca curdă. Sper să încercați rețeta. Sper că v-a plăcut. Vă urez poftă bună și vă aștept la o nouă rețetă. Roxy Cinela vă pupă!